Bună, dragii mei! Astăzi vreau să vă pregătesc o pâine. Și eu o să fac o pâine cu chefir. Jumătate chefir, jumătate apă. L-am încălzit puțin. Mai avem nevoie de 25 de grame de drojdie proaspătă, 15 grame de sare și cam 30 de mililitri de ulei de măsline. Și aici avem 1 kg de făină în care vom pune sarea. Eu pun sarea de la început și nu afectează absolut cu nimic făina și nici creșterea pâinii. Amestec foarte bine sarea cu făina. Făina este bine cernută. Acum punem din compoziția de chefir peste drojdie și vom amesteca puțin până când dizolvăm cât de cât drojdia. Voi pune și o linguriță de zahăr. Se poate pune și miere dacă doriți. Drojdia s-a dizolvat. Acum facem o gropiță în făină și vom pune drojdia. Și rând pe rând vom adăuga și restul de chefir. Frământăm foarte bine, cu mâinile bine spălate și punem din chefir în făină. Am adăugat tot chefirul în făină și frământăm foarte bine. Cea mai bună pâine cu chefir. O să vedeți rezultatul final. Bunicii noștri în tinerețe făceau această pâine cu zer. Este același lucru. Acel iaurt subțire și acrișor, exact cum este chefirul de astăzi. Încercați rețeta să vedeți ce bunătate de pâine o să vă iasă. Acum adăugăm și din ulei în 2 tranșe. Punem și a doua tranșă de ulei. Și frământăm. Acum îl vom pune pe masa de lucru și mai frământăm puțin pe masă. Și așa arată aluatul nostru, cu chefir, deosebit, puțin lipicios, dar așa trebuie să fie. Super aluat. Punem în bol. Îl acoperim și lăsăm să stea la crescut pentru o oră. După aceea îl vom frământa din nou. Ne vedem curând. Dragilor, pâinea a dospit. Vedeți ce superb aluat avem noi aici, de pâine cu chefir. Super aluat. Îl vom goli pe blatul de lucru. Uitați-vă aici ce aluat extraordinar. Ce aluat pufos avem noi aici. Scoatem bulele de aer din aluat și formăm pâinea. Uitați-vă aici ce aluat. Elastic, cu chefir. E foarte bun. Frământăm foarte puțin
Și acum dăm formă pâinii noastre. Eu am o tavă XXL, foarte, foarte mare, unde voi coace pâinea. Încingem cuptorul la 180 de grade Celsius. Întindem aluatul și rulăm. Adunăm capetele. Și am făcut un sul pe care îl vom pune în tavă. Aceasta este pâinica noastră. Am pus pâinea în tava noastră gigant. Aranjăm. Și o vom lăsa la crescut pentru circa o oră. Acoperim. Și ne vedem curând. Dragii mei, după cum puteți vedea, pâinea mea a crescut fenomenal de mare și de frumoasă. Excepțională acest aluat din chefir și apă. Acum îl vom unge. Am aici un gălbenuș de ou și puțin lapte, o lingură de lapte. Și îl vom unge pe suprafața lui. Cuptorul îl încingeți la 180 de grade Celsius. Amestecăm. Prima dată vom tăia cu o lamă modelul dorit. Ce vreți să faceți? Eu o să fac simplu așa numai. După care voi unge cu o bătut. Faceți modelul care vă place. Puteți tăia și cu un cuțit foarte bine ascuțit. Asta este și acum ungem cu ou. Am uns pe toată suprafața și acum vom presăra mac. Punem și mac. A fost și macul și pâinea noastră XXL cu chefir arată excepțional. Acum o vom pune la cuptor până este frumos rumenită deasupra. Și o să revin imediat cu produsul finit. Acum la cuptor. Dragi prieteni, pâinea mea s-a copt. Așa arată. Foarte, foarte faină. Foarte, foarte crocantă. Foarte, foarte bună. Încercați rețeta cu mare, mare încredere. Acum o tai în jumătate să vedeți cum arată interiorul. Am lăsat-o să se răcească. Și să vedem interiorul. Și așa arată interiorul. Impecabil. Uitați aici. Pâinea mea XXL. 42 de centimetri lungime și 16 lățime. Aceasta este pâinea. Vă mulțumesc că ați fost aproape de mine până la finalul acestei rețete. Și dacă aveți gusturile mele, încercați pâinea cu chefir. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!